Acesta este aparatul, un aparat de 9000 de BTU, deci de o capacitate mică și un aparat low cost, are cablu de alimentare, are conductele. Deci dacă vreți să ieșiți ieftin, vă luați un aparat care are și kitul de instalare inclus, pentru că astfel vă mai costă suplimentar vreo 200-300 de lei. Fiecare vrea să iasă cât mai ieftin. Aproape toate aparatele astea funcționează cu compresor, au motoare invertor, aproape toate, nici nu cred că se mai fac aparate de aer condiționat fără invertor, adică mă refer la aparatele astea folosite la apartamente, la case. Deci aceasta este unitatea exterioară, așa se numește, pe care o montezi în exteriorul clădirii, afară. Și aceasta este unitatea interioară, care are un ventilator, care are un radiator, un condensator acolo. Legătura între cele două se face cu aceste conducte pe care circulă agentul frigorific, care este deja înăuntru aparatului. Deci nu trebuie să-l încărcați dumneavoastră. Aceasta este unitatea interioară. Tabla asta, suportul ăsta, trebuie prins pe perete. O să desfac șurubul ăsta. Am scos suportul. Vedeți că are niște îndoituri aici care intră. Da? Am scos tabla și ridic la poziție verticală conductele. Observați. Am pus suportul înapoi, l-am prins în șurub să stea pe poziția corectă și acum mă interesează unde o să fac gaura în perete. Prin acea gaură o să trec cu conductele înspre unitatea exterioară. Deci mă interesează la ce distanță, să măsor și să văd la ce distanță din marginea asta până în centrul conductei și pe longitudinal și pe transversal este centrul. Pe longitudinal, pe transversal, măsurăm distanța din tablă în centrul conductei, deci aici avem 6 cm, 6 cm jumate. Aici avem o gaură, aici iar o gaură și observăm că dacă aliniem, tragem o linie dreaptă prin găuri, ajungem în centrul conductei. Cumva trebuie să deschid partea frontală a unității interioare pentru a avea acces la zona. Observ că aici are o degajare. Este chiar pentru demontare. Am ridicat capacul aerului condiționat a unității interioare. Așa. Dacă aveți alte tipuri de aere condiționate, căutați în cartea tehnică și o să găsiți, sau vă puneți un pic minte la contribuție și o să găsiți cum se demontează. Aici avem un capac de acces, o să desfac cu șurubul ăsta și o să vedem ce găsim acolo. Aici am ajuns la cutia de borne, unde trebuie legat cablu de curent. Să nu vă speriați, eu o să vă explic exact ce aveți de făcut. Și alte aere condiționate au aceleași tipuri de legături. Aerul condiționat vine cu două seturi de cabluri. Acesta este cablu care se
leagă la priză, deci are 3 fire. Ăsta nu ne interesează acum. Și mai avem cablu care se leagă la unitatea exterioară și capătul cablului care se leagă în unitatea interioară unde vă arăt eu acum. Unitatea interioară are o trecere prin care cablul se bagă dintr-o parte într-alta, deci din fața aparatului ajunge în spatele aparatului. Se prinde cablul de legătură între unitatea interioară și unitatea exterioară, respectând indicațiile prin litere. Deci observați, cablul din stânga cel maro are L, îl punem la L, următorul LO și tot așa, S-ul la S, firul galben se pune la masă, la pământare. Faceți o poză și exact așa trebuie legat și la unitatea exterioară, respectând aceste culori. Acesta este cablu prin care aerul condiționat se alimentează de la rețea. Deci are 3 fire, albastru, maro și verde cu galben, care este pământarea, așa. Și astea două pe care vine tensiunea, acestea pot fi legate la aerul condiționat ori la unitatea interioară, de exemplu aici, nu am suficientă lumină aici, ori la unitatea exterioară, depinde unde aveți. Dar pentru că eu o să pun aparatul aici pe acest perete și în stânga am aici tablou electric, eu o să-l leg la unitatea interioară, cablu de alimentare. Încă chiar am una din siguranță special, este acolo pentru a lega aerul condiționat. Am legat și cablul de alimentare a aerului condiționat, eu l-am legat la unitatea interioară. Am dat jos și capacul de la unitatea exterioară. Pe interiorul capacului este și schema electrică pentru cei care știu pentru cei care înțeleg simbolurile și legăturile electrice pe o schiță. O să montez înapoi capacul la aceste borne. Aici avem și niște filtre de aer. Vedeți? Se pot da jos pentru curățare. Eu am montat și aere condiționate mai scumpe și mai ieftine și cam tot aceeași configurație. Am prins în două holșuruburi suportul de la aer condiționat. Eu am aici lemn și a fost simplu. Șuruburile sunt destul de groase, pun numai două aici sus, că unitatea nu e foarte grea, jos nu mai pun pentru că eu în porțiunea asta am aici un cablu electric care merge la o priză și eu nu mai țin minte exact cam pe unde este și nu vreau să îl găuresc. Acum urmează să stabilesc poziția în care voi face gaura pe unde vor trece conductele. Am stabilit deja că am 6 cm de la marginea tablei și linie dreaptă până aici și aici va fi centrul găurii. Am dat gaura în perete, am folosit o carotă destul de mare. Se putea o carotă cu un diametru mai mic, dar asta am avut-o. În cazul în care după ce pun
unitatea interioară o pun pe suport, rămâne vizibil din gaură, o să mut suportul puțin mai jos. Intenția este să las loc și pentru o perdea, o draperie. Dacă dumneavoastră faceți gaură în perete de zidărie, vă trebuie o carotă pentru zidărie și respectați ce v-am spus și o să iasă. Dacă nu cunoașteți traseele electrice din casă, eu vă recomand să încercați un detector de metale, un detector de fire, să depistați, să nu dați gaură, să rupeți, să stricați vreun conductor electric. Am pus unitatea pe perete, am pus-o cât se poate de central. În partea de sus se recomandă să ai între 5 și 10 cm minim distanță. La exterior am ieșit cu cablu de curent, două conducte și tubul de scurgere a condensului. Dacă aveți pereții groși de zidărie, înainte de a atașa pe perete unitatea interioară, trebuie prinse și conductele, pentru că aceste conducte o să rămână înăuntru în perete. Continui acest video prin a vă spune că am prins conductele, deci este o conductă mai grosă, una mai subțire, prin trecerea aceea care am făcut-o. Am găsit și niște suport de conducte și am instalat și unitatea exterioară, căruia i-am făcut un suport, o țeavă pe care am băgat-o 70 cm în pământ. Am făcut un suport din niște fiare, urmează să le vopsesc și acum o să conectez conductele și cablul electric la unitatea exterioară. Conductele de tur și retur au o izolație, peste ele o izolație de culoare neagră. Acolo în capăt unde au fost legate de conductele aerului din interior, am pus o izolație și am dat cu bandă. La fel, cu bandă am dat peste tubul de scurgere a condensului și cablul electric. Cablul electric l-am adus la panoul unității exterioare, dar pentru că cablul era foarte lung, am tăiat o porțiune din el, dar am păstrat configurația de legare, adică am urmărit literele care sunt scrise pe cabluri și atunci au rezultat configurația asta: maro, gri, albastru, negru și galbenul la masă. Acum o să fac aerisirea, o să dau jos aceste capace, o să aduc un imbus și o să vă arăt cum fac aerisirea. Am ajuns și la capitolul aerisire. Ca să înțelegeți ce fac aici, trebuie să vă spun că legătura dintre unitatea exterioară și unitatea interioară se face prin aceste conducte și transportul energetic, adică agentul frigorific, este un gaz care se află sub presiune în această unitate exterioară. Cum procedăm ca să scoatem o parte din aerul care se află la presiune atmosferică în aceste conducte? Deci 3 metri plus 3 metri, că atât are kitul, deci 3 metri dus, 3 metri întors. Cât putem de mult, trebuie să scoatem aerul din aceste conducte. Și atunci ce facem? Dăm drumul la o parte din gazul care se află sub presiune în această unitate. După ce facem acest lucru, prin portul de serviciu,
așa îi spune, prin care frigotehniștii aerisesc instalațiile și fac și alte chestii, dă drumul să iasă aerul. Deci, cu un imbus de 5, îl punem la această valvă, la acest robinet, îl deschidem în jur de 2-3 secunde, o să se audă cum gazul sub presiune iasă și intră în instalație. 1, 2, 3, 4, 5 și am închis. Deci, în acest moment, noi avem presiune în aceste două conducte. În prima parte a conductei, plecând de aici, am gaz, pe partea cealaltă am aer. Deci scopul meu este să scot o parte din aer. La fel, o să apărs cu acest imbus pe ventilul de aici să scot aerul atâta cât se poate. Deci tot cam așa, tot cam 5 secunde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, atât tot. Aerul de pe conducta groasă a fost împins de gazul de pe conducta subțire și o bună parte din el a ieșit. Următoarea operațiune este să deschidem robineții amândoi complet. Da. L-am deschis pe cel de jos, deci cel fără port, și conductele sunt pline de gaz. Cu un pulverizator cu apă și săpun dacă aveți, încercați să pulverizați pe la, dar de regulă nu suflă, pentru că este o îmbinare cu con, deci nu suflă nicăieri. Am desfăcut acest robinet, această valvă la maxim, desfac și această valvă la maxim și instalația este aerisită. Asta este tot. Foarte simplă. Eu, unitatea exterior, am pus-o pe această țeavă pentru a nu trimite vibrații în container. Era foarte simplu pentru mine să o prind cumva pe perete, pe profilul ăsta sau pe acel proțap, dar probabil că mi-ar fi transmis ceva vibrații pereți și m-ar fi deranjat. Eu la casă am 3 aere condiționate. Acesta este unul din cele 3 aere care este pus în spatele casei, căruia i-am băgat în perete 2 fiere foarte zdrave, necoplat band și l-am prins. Aici mai am 2 aere condiționate, tot de mine puse, una peste alta, niște suporți, la fel cu niște diburi foarte mari băgate în perete. Astea deservesc 2 camere, cel de jos, camerele de jos, cel de sus, camerele de la etaj. Am făcut și legătura în tablou. Telecomanda. Trebuie să-i pun baterii. Am pus bateria la telecomandă. Deci, contorul electronic care l-am montat ieri. Deci de ieri am consumat 829 de W. Dăm drumul la aerocondiționat. Cred că trebuie să-i dau pornire. De grade. Dăm mai puțin, 24, 23, 18.
consumul crește, 300 de W, 350, 380, 400 și tot crește. Da, unitatea exterioară a pornit. Nu este rece. Deci aici ar trebui să fie rece. Încă este chiar cald. Cred că am dat pe căldură. Da, era pe căldură din telecomandă. Am dat pe aer rece. Acum imediat o să schimbe starea de funcționare. Acum am 28 de grade aici în container. Da, acum bagă rece, consumul crește 650 de W, deci avem 232 de volți. Eu am o tensiune destul de constantă pentru că mă alimentez de la panouri solare printr-un invertor. Cu roșu este amperajul ce le-a la acea tensiune. Da, foarte mulțumit. Da, aparatul este silențios, deci partea de tur este foarte rece, deci aparatul ăsta funcționează. Aceste conducte o să le izolez în vată minerală și o să pun capacul peste, o să pun capacul și peste partea electrică, o să introduc un fier din o țeavă zincată cât pot de adânc și o să fac o pământare suplimentară. Da, a scăzut temperatura la 22-23 de grade. Deci aparatul de aer condiționat funcționează. La fel și unitatea exterioară merge foarte bine ca și cea interioară. Dragi prieteni, am instalat aerul condiționat al 14-lea. Vorba aia, dacă vrei se poate. Trebuie să ai încredere în tine întotdeauna. Vă îndemn și pe voi, dacă sunteți dispuși să vă asumați pierderea garanției, eu mi-am asumat-o. Dar am economisit vreo 500-700 de lei. Dacă a plăcut acest video, nu uitați să vă abonați, să dați un like. La revedere, dragi prieteni!